Eram într-o stare gravă, de la o zi la alta starea mea de sănătate evalua, dacă azi era bine, mâine putea să fie rău. 2 luni am stat în comă medicamentoasă, am avut pe parcurs 10 operații în decurs de aceste 2 luni. M-am simțit foarte rău. La început mi s-a prescris un antibiotic care era rezistent la microorganisme și medicii au hotărât să facă niște analize și au depistat că acel antibiotic nu este rezistent la microorganisme, iar mai apoi mi-au prescris un alt antibiotic și după asta starea mea de sănătate s-a îmbunătățit. Pacienta a venit din start în stare foarte gravă, cu un scor de mortalitate mai sus de 90%. Multiplele antibioticoterapii pe care le-am făcut în baza însămânțărilor de la laboratorul bacteriologic nu ne dădeau succes, nu obțineam un rezultat dorit, de aceea ne-am adresat la ANSP pentru o aprofundare mai detaliată a analizei. După ce a venit rezultatul, respectiv s-a găsit un antibiotic care se potrivea și am inițiat terapia. Laboratorul microbiologic de referință în rezistența microbiană din cadrul Agenției Naționale pentru Sănătate Publică în luna februarie, pe data de 9, a recepționat o probă de hemocultură care a fost imediat incubată în echipament special și ulterior testată prin teste de atât fenotipice cât și de biologie moleculară. A permis indicarea unei terapii eficiente și salvarea pacientului. Totodată aș vrea să menționez și aportul enorm adus de către Organizația Mondială a Sănătății prin dotarea laboratorului de referință cu echipamente moderne ce permite eliberarea unui rezultat în timp util.